Te-ai întrebat vreodată ce ai face dacă ai avea un atac de cord în timp ce ești complet singur? Este un gând înfricoșător și, din păcate, se întâmplă mai des decât ne-am putea aștepta. Mulți presupun că vor avea timp sau că cineva va fi prin apropiere pentru a te ajuta. Dar realitatea este că primele minute sunt critice, iar ceea ce faci, sau nu faci, poate face toată diferența. Vestea bună este că, chiar dacă locuiești singur sau îți petreci cea mai mare parte a timpului singur, poți supraviețui unui atac de cord dacă acționezi rapid și știi pașii potriviți. În acest videoclip, vom trece în revistă 7 acțiuni esențiale pe care trebuie să le întreprinzi în momentul în care începe un atac de cord, când ești singur. Acești pași sunt practici, simpli și salvatori de vieți. Nu este necesară nicio pregătire medicală sau echipament sofisticat, doar pregătire și calm. Vom analiza pas cu pas, cum să identifici primele semne, ce să faci imediat, cum să reduci volumul de muncă al inimii și chiar mici acțiuni care ți-ar putea oferi suficient timp pentru a cere ajutor. Rămâneți alături de noi până la sfârșit, pentru că ultimii pași sunt adesea cei mai trecuți cu vederea, dar ei pot fi cei care vă salvează în cele din urmă viața. Nu așteptați până este prea târziu pentru a înțelege ce încearcă să vă transmită corpul vostru. Haideți să începem. Pasul 1. Recunoașterea celor mai timpurii semne de avertizare. Primul și cel mai important pas pentru a supraviețui unui atac de cord de una singură este înțelegerea senzației, nu doar în piept, ci în întregul corp. Mulți oameni se așteaptă la o durere în piept dramatică, zdrobitoare, ca în filme. Dar, în realitate, atacurile de cord încep adesea cu simptome mai subtile, care pot fi ușor de ignorat. Căutați o presiune sau o strângere profundă și inconfortabilă în centrul pieptului, ca și cum ceva greu ar apăsa sau ar umple pieptul cu ciment. Poate apărea și dispărea, păcălindu-vă să credeți că nu este nimic grav. Dacă persistă mai mult de câteva minute sau continuă să apară, nu o ignorați. Alte semne timpurii includ dificultăți de respirație fără durere în piept, senzația de gâfâială chiar și în poziție de stat nemișcat, durere care radiază la braț, umăr, gât sau maxilar, amețelii, transpirații reci, greață sau amețelii. Pentru adulții în vârstă sau femei, durerea se poate manifesta mai degrabă ca o presiune în spate sau stomac decât în piept. Luați-le pe Richard, în vârstă de 74 de ani, de exemplu. În timp ce stătea la masa din bucătărie, a simțit o strângere sub claviculă, aproape ca arsurile la stomac. Apoi s-a chinuit să respire complet și a observat că îi transpirau mâinile. Amintindu-și că atacurile de cord nu încep întotdeauna cu durere, nu a ignorat-o și probabil că această decizie i-a salvat viața. Corpul șoptește adesea înainte de a țipa. Așteptarea momentului clasic de strângere a pieptului poate fi prea târziu. Așadar, data viitoare când simțiți o presiune neobișnuită, dificultăți de respirație sau oboseală, opriți-vă din ceea ce faceți. Nu ignorați acest lucru. Recunoașterea semnelor de avertizare este prima șansă de supraviețuire. Pasul 2. Sunați imediat serviciile de urgență. Odată ce suspectați un atac de cord, sunați la 112 fără întare. Nu așteptați să vedeți dacă simptomele dispar. Nu conduceți singur și nu presupuneți că este o reacție exagerată. Apelarea serviciilor de urgență este cea mai rapidă și mai eficientă modalitate de a rămâne în viață. Fiecare minut contează. Cu cât inima dumneavoastră este mai mult timp lipsită de oxigen, cu atât daunele sunt mai mari. Apelarea la 911 pune la dispoziție profesioniști instruiți cu echipamente, medicamente și abilitățile necesare pentru a vă menține în viață, chiar dacă inima dumneavoastră se oprește pe drum. Condusul singur este una dintre cele mai periculoase alegeri. Ați putea leșina, provoca un accident sau amâna îngrijirile care vă pot salva viața. Linda, în vârstă de 78 de ani, a simțit o durere ciudată în umăr, urmată de greață și transpirații reci. Amintindu-și de sfatul unei asistente medicale, dacă sunteți singuri și ați putea avea un atac de cord, sunați mai întâi la 911, vorbiți cu familia mai târziu, a făcut apelul. Până când au sosit ajutoarele, simptomele ei se agravaseră, dar era deja stabilizată. Apelul telefonic i-a salvat viața. Nu trebuie să fiți 100% siguri că este un atac de cord pentru a suna. Dispecerii ar prefera să trimită ajutor inutil decât să rateze o șansă de a vă salva viața. Păstrați telefonul accesibil, cunoașteți scurtăturile de urgență și folosiți-le dacă este necesar. Pasul 3. Mestecați o aspirină încet și calm.
După ce ați cerut ajutor, unul dintre cele mai eficiente lucruri pe care le puteți face este să mestecați o aspirină. Nu o înghițiți întreagă, mestecați-o încet, chiar dacă vă tremură mâinile. O aspirină standard de 325 de mg vă poate îmbunătăți semnificativ șansele de supraviețuire, deoarece subțiază sângele și ajută la prevenirea agravării infarctului miocardic de către un cheag. Mestecarea acesteia accelerează absorpția, putând cumpăra minute cruciale. J, în vârstă de 72 de ani, a simțit o strângere în piept care se extinde la gât. A mestecat o aspirină în timp ce aștepta paramedicii și a aflat mai târziu că acest lucru probabil reduce daunele cardiace. Păstrați aspirina la îndemână dacă locuiți singur, într-o noptieră, un sertar de bucătărie sau un portofel, și spuneți-le celor dragi unde este păstrată. Acest mic pas este susținut de știință și practicat la nivel mondial. Pasul 4. Stați jos sau întindeți-vă pentru a vă proteja inima. După ce ați chemat ajutorul și ați luat aspirina, opriți-vă din mișcare. Așezați-vă sau întindeți-vă în cea mai sigură și confortabilă poziție. Evitați mersul în sus și în jos sau activitățile inutile, orice efort vă solicită inima, care este deja stresată. În mod ideal, stați cu sprijinul spatelui, picioarele plate, brațele relaxate. Dacă amețiți, întindeți-vă pe o parte cu capul ușor ridicat. Alice, în vârstă de 81 de ani, a simțit presiune în piept, dar a vrut să facă ordine în bucătărie. Amintindu-și de sfatul medicului ei, s-a așezat în fotoliul reclinabil și a așteptat. Această nemișcare a împiedicat probabil agravarea simptomelor sale până la stop cardiac complet. A nu face nimic vă poate salva viața prin reducerea solicitării inimii și conservarea oxigenului. Pasul 5. Deblocați ușa pentru echipele de intervenție de urgență. Dacă aveți puterea, deblocați ușa de la intrare. Poate părea puțin, dar secundele contează, iar o ușă încuiată întârzie îngrijirea. Intrarea prin efracție necesită timp suplimentar, poate provoca daune sau chiar vă poate pune în pericol. Pregătirea în avans, facilitarea deschiderii ușii, afișarea adreselor vizibile sau utilizarea încuietorilor inteligente, poate economisi minute prețioase. Paul, în vârstă de 76 de ani, a sunat la 911, a luat aspirină și și-a deblocat ușa în mai puțin de 2 minute. Paramedicii l-au ajuns mai repede, economisind probabil timp critic. Dacă mutarea este riscantă, prioritizați siguranța. Deblocați-le doar dacă puteți face acest lucru fără efort excesiv. Pasul 6. Folosiți difuzorul și identificatorul medical al telefonului. Telefonul DVS devine o gură de oxigen. Comutați în modul difuzor pentru a comunica hands-free cu echipele de intervenție în caz de urgență. Acest lucru reduce tensiunea, le permite să vă audă clar și le permite să vă monitorizeze starea. Configurați identificatorul medical al telefonului cu informații cheie, vârstă, alergii, medicamente, afecțiuni și contacte de urgență. Dacă deveniți inconștient, acest lucru vă ghidează imediat. Susan, în vârstă de 79 de ani, a leșinat înainte de sosirea ajutorului, dar paramedicii i-au accesat identificatorul medical și știau că este diabetică și alergică la penicilină, evitând o greșeală periculoasă. Pasul 7. Încetiniți respirația pentru a vă stabiliza inima. Panica poate escalada un atac de cord. Concentrați-vă pe respirația lentă și controlată pentru a vă calma sistemul nervos și a vă menține inima mai stabilă. Inspirați pe nas timp de aproximativ 4 secunde, țineți-vă scurt respirația, expirați încet pe gură timp de 6 secunde și repetați. Frank, în vârstă de 83 de ani, a folosit această tehnică în timpul unui atac de cord. A rămas calm și nemișcat, oferindu-i inimii sale cea mai bună șansă de a se menține stabilă până la sosirea paramedicilor. Respirația controlată nu va repara arterele, dar poate câștiga timp și poate menține fluxul de oxigen. Gânduri finale. A supraviețui unui atac de cord de unul singur ține de conștientizare, pregătire și acțiune calmă. Acești 7 pași, recunoașterea semnelor, chemarea ajutorului, luarea aspirinei, așezarea sau întinderea, deblocarea ușii, utilizarea telefonului și controlarea respirației, formează un lanț puternic care îți poate salva viața. Chiar și atunci când ești singur, nu ești neputincios. Gândește-te la ce ți-a atras atenția. Există un pas la care nu te-ai gândit? Aplică-le în viața ta și împărtășește-le cu ceilalți. Ar putea salva vieți. Îți mulțumim pentru vizionare.
Lasă un comentariu cu o perspectivă pe care ai învățat-o astăzi. Apasă butonul like, abonează-te și distribuie pentru a ne ajuta să continuăm să creăm conținut care informează și inspiră. Ai grijă de tine și ne vedem în următorul videoclip.